Viol, un termen sec până ajunge omul să-l simtă pe propria piele. Chiuretaj. Sună sofisticat și medical câtă vreme n-ai de-a face cu el. Biserica de zid de la Nicula, înainte de a fi răstignită, a fost violată, apoi chiuretată în regim de urgență. În ultimii ani a fost de mai multe ori înjunghiată, când părea naivilor că e doar operată, urmând să fie degrabă înmormântată, fără prohod, fără urmă.